I won't let you go, James Morrison. Nici nu se pune problema să pleci, trebuie să rămâi alături de mine și de Răzvan Roceanu. 6:15 începe strada de business. Bine ai venit, Răzvan. Bun găsit. Ei, iată, proprietarii mallului Park Lane din cartierul Titan anunță deschiderea acestui nou centru comercial în luna septembrie. Proprietarii mallului Samplața de la Piața Sudului au anunțat și ei începerea unor lucrări de reconfigurare și extindere care vor dura ani 2 la număr până în 2018, iar constructorul mallului Veranda de la Obor își menține obiectivul de a-l da în folosință în toamna acestui an. Discutăm despre aceste subiecte. Răzvan, o să ne sufocăm de atâtea centre comerciale în capitală. Cum își vor găsi până la urmă și clienți? Da, și încă n-ai spus totul. Da, mai vin? Tăcute, fără tamtam mediatic, se extinde și unirea shopping center până la dimensiunea de mall. Este inclusă, începe să fie inclus și va fi extins fostul circ al foamei de la Sfânta Vineri. Deci un mall mai discret, așa cum a spus, dat fiindcă Dan Adamescu, principalul acționar de la Unirea, este în momentul ăsta în închisoare. Dar cine trece pe acolo a văzut că lucrările de rezistență până la ultimul etaj al circului foamei s-au încheiat deja, deci e pe drumul cel bun. Nu, după toate aparențele, nu ne sufocăm de atâtea centre comerciale. Ele au devenit un fenomen social și cultural mai mult decât un fenomen comercial. Bun, hai să le luăm așa la numărat. Până la urmă, câte sunt în capitală? Că nu știu, am pierdut șirul. Sunt 8 mall-uri declarate ca București, Mall, Vitan Mall și alte astea. Deci 8 mall-uri recunoscute ca atare și care funcționează la ora actuală. Cel de la Giurgiului Colț cu Olteniței nu mai funcționează de mult. A fost singur eșec. 2 mall-uri în construcție care, așa cum spuneam, ar trebui să fie inaugurate în această toamnă. Apoi magazinul Unirea și magazinul Cocor, care nu sunt mall-uri, dar sunt așezate hipercentral. Și în afară de asta mai sunt galeriile comerciale. Cora în Pantelimon, Militar Shopping Center în Militari, Vulcan Value Center pe calea 13 septembrie, Cora Lujerului Militar, Oșan în Titan, Vitantis în Vitan și tot așa. Nici nu am mai avut răbdare să le enumer pe toate. Bun, revenim la mall-uri, vorbeam de 8, da? Plus 2 viitoare. Ce suprafață au aceste mall-uri? Ne facem păi așa, din cifrele oficiale, este vorba de cifrele de suprafață închiriabilă, pentru că asta este important. Dacă adunăm, rezultă vreo 520.000 de metri pătrați. Asta fără să adăugăm zecile de mii de metri pătrați de la celelalte magazine care există pe lângă mall-uri. Adică aveți Dedeman, Ikea, Bricostor, Practicăr, Domo și tot așa. Nu am găsit cifrele privind întinderea celorlalte galerii comerciale pe care le-am enumerat mai înainte, dar și acolo avem câteva zeci de mii de metri pătrați cu siguranță. Oricum, suprafețe enorme. O să vedeți, dar cifrele spun altfel. România are puțin peste 100 de metri pătrați suprafață de comerț modern la 1000 de locuitori, în vreme ce Cehia are 260 de metri pătrați la 1000 de locuitori, până și Bulgaria are 140 de metri pătrați la 1000 de locuitori, Polonia are 300 de metri pătrați, iar Ungaria 360 de metri pătrați de spațiu comercial modern la 1000 de locuitori. Iar încasările nu încetează să crească. Ziarul Financiar estimează că, de exemplu, anul trecut vânzările magazinelor din AFI Palace Cotroceni au crescut cu 8% față de 2014. Bun. INS, ne raportăm și la el, mi-am adus acum aminte, a confirmat creșterea record a comerțului în detail în 2015. Aceasta poate să fie singura explicație până la urmă? Nu, evident că nu numai asta explică explozia mall-urilor. Așa cum ziceam mai înainte, ele sunt un fenomen social și cultural, au devenit noile agora ale orașelor românești, în special în capitale. Vii la mall nu neapărat ca să cumperi, vii ca să vezi și să fii văzut, să-ți întâlnești prietenii, să te duci la film, să patinezi sau pur și simplu ca să mănânci ceva. Dintre toate, dacă după știința mea, doar Liberty Center nu are și cinematografe. Restul toate au și cinematografe. Deci mall-urile sunt bulevarde, nu sunt niște simple centre comerciale. Apoi, mai există și o explicație care ține de modul specific în care a fost construit Bucureștiul și modul care s-a dezvoltat după 1990. Dumilește-ne un pic, care ar fi această explicație? De ce? A fost Bucureștiul, are cartiere foarte mari, de 150 sau 200 de mii sau chiar peste 200 de mii de locuitori, care nu aveau decât foarte puține spații comerciale și pe suprafețe mici. Erau ceva la parterul blocurilor de pe bulevardele principale din acele cartiere, care nu erau prea multe bulevarde, și apoi câteva complexe comerciale, ne aducem aminte, era Lujerului, era Iore, era Favorit, era Big Berceni, Gorjului, Delfinului și tot așa.
În momentul în care a venit economia de piață, aceste spații comerciale erau prea mici și prea disipate ca să poată fi modernizate. Așa că investitorii au pornit de la zero pe spațiile fostelor fabrici. Și comercianții, la rândul lor, au preferat să închirieze spații comerciale în mall-uri, care le oferă toate facilitățile, decât să închirieze multe spații mici la parterul fostelor blocuri din cartiere. Apoi, după 1990, prețurile de închiriere din centrul capitalei, în special, au crescut atât de mult încât marile bulevarde sunt în prezent pustii. Marile bulevarde nu mai sunt marile bulevarde din orice oraș european și cum erau și înainte de 1990 în România, pe care se plimbă lumea. Nimeni nu mai face cumpărături pe Calea Victoriei sau pe Bulevardul Maghiaru sau pe Bulevardul Elisabeta. Așa cum ar fi normal, noi nu avem un Champs-Élysées al nostru, nu mai avem un bulevard de echivalent cu cel care este în Barcelona. Nemai fiind itinerare pentru cumpărături, marile bulevarde nu au mai fost nici spații de plimbare, nici spații de întâlnire cu prietenii, nici spații de luat masa. Totul, și cumpărăturile, și plimbarea, și distracția, și mâncarea s-au concentrat în mall. Asta fiindcă așa a evoluat, așa a fost, pe de o parte, repet, așa a fost structura Bucureștiului și pe de altă parte așa a evoluat Bucureștiul. Un exemplu răsunător din punctul meu de vedere este bucata din Bulevardul Unirii aflat între Piața Unirii și Palatul Parlamentului. Ar putea să devină o arteră super comercială, dar chiriile de acolo fiind așa de mari, acele magazine sunt pustii. Ar putea, trotuarele sunt imens de late, ar putea să devină o zonă de restaurante foarte frecventată, fiind și în centrul orașului, la Piața Unirii, unde efectiv orice mijloc de transport în comun ajunge la Piața Unirii. Dar iarăși, chiriile fiind atât de ridicate, acele spații mari, generoase, rămân goale. Deci sunt câteva caracteristici în dezvoltarea Bucureștiului care a făcut ca lumea să se concentreze în aceste mall-uri și comerțul și distracția, repet, nu numai comerțul, distracția, viața mondenă a orașului să se concentreze în acele mall-uri. Mulțumesc, Răzvan Roceanu, weekend plăcut, ne reîntâlnim cu Răzvan Roceanu și cu Strada de Business luni de la ora 6, fără un sfert după amiază. Bun, mergem mai departe pe sens unic, vorbim din nou despre Liviu Teodorescu. Să știți că a terminat conservatorul, știe omul să cânte la pian și la chitară, se pricepe și la compoziție și a ieșit dor de ea. București FM, știrile care îți vin la fix și genul tău de muzică.